Vă salutăm de pe Valea Cernei, acolo unde drumul, alături de râu, șerpuiește printre pereții de stâncă ai muntelui. Astăzi vă invităm alături de noi, într-o drumeție fascinantă, în satul Ineleț din Munții Cernei, unul dintre cele mai izolate sate din România. Așadar, lăsăm mașina pe marginea drumului național 67D, drum care leagă Băile Herculane de Baia de Aramă și la aproximativ 20 de kilometri de la Băile Herculane, în dreptul unei stații de autobuz din lemn și a unui panou informativ, coborâm înspre râul Cerna. Trecem râul pe o punte suspendată, după care urcăm destul de abrupt pe o potecă semnalizată cu triunghi roșu. După aproximativ 10 minute de la drumul național, ajungem la punctul culminant al traseului de astăzi. Scările, proptite aproape vertical în peretele de stâncă din fața noastră, ne dau câteva emoții. Aceste scări au fost construite la începutul anilor 1970 din lemn de salcâm. Gata, am scăpat de scări, dar nu și de urcarea abruptă. Continuăm, când prin luminișuri, când prin pădure, fiecare porțiune cu farmecul ei. Din loc în loc sunt amenajate puncte de popas. Băncile ne ajută să ne recuperăm energia fizică pentru încă o porțiune de urcare, iar plăcuțele înscrise cu diverse citate sunt pansamente pentru suflet.
Suntem la punctul de popas, la Troița, de unde se deschid priveliști mărețe în depărtarea zărilor spre munții Cernei, iar pe partea opusă spre impunătorii munți Mehedinți, presărați cu pinul negru de Banat, iar în mijlocul lor Valea Cernei care îi separă. După Troiță, urcușul este mai domol. Vedem deja în față biserica din Ineleți, iar de jur împrejur peisajul ondulat al munților cu pădurile de foioase acum aprinse. Minunat este spectacolul unei asemenea zile. Lângă biserică facem un popas. Oamenii de la Parcul Național Domoglet Valea Cernei montau săgeți indicatoare pentru orientarea celor ca noi, nu pentru localnici. Asistăm la o discuție pentru clarificarea denumirii corecte înscrise pe indicator. Și ne mirăm de ce dispare. Plecăm mai departe spre satul Ineleț. În cimitirul din curtea bisericii, niște localnici săpau groapa unei bătrânici, vacile pasc în tihnă, noi ne minunăm la fiecare pas de frumusețea toamnei din aceste locuri, iar niște localnici culegeau mere, ascultând muzică bănățeană dată la maxim la un difuzor. Bună ziua! Bună ziua!
porțiune, traseul merge paralel cu Via Transilvanica. Ne continuăm drumul urmând același marcaj triunghi roșu, trecând pe lângă școală și alte câteva case izolate până la locul unde sătenii își legau animalele de stâlp, loc numit La Legământ, apoi o luăm la stânga spre Puntea Stoian. Am avut plăcerea să ne intersectăm din nou cu oamenii de la Parcul Național Domoglet Valea Cernei, care ne-au oferit nu doar indicații despre traseul de întoarcere, ci și informații prețioase și detaliate despre obiectivele din zonă. Traseul spre Puntea Stoian este în coborâre continuă și oferă priveliști impresionante atât asupra Văii Cernei cât și a munților din jur. O să meargă, trebuie duse, n-a făcut acum mai... După aproximativ 4 ore de la plecarea pe traseu, trecem Puntea Stoian peste râul Cerna și ajungem pe drumul național la 2,5 km în aval de punctul inițial de plecare.